Zdrobitor, zdruncinător, zdrumicător, zgudrubabum, zdob și... excelent. Nu? Mă auzi, Muri? Da. Cum vrei să stai mai aproape, mai ți bine așa? Nu poți de Tony Foale? Nu bine, mi-era bine acum 30 de ani, era mai țapă așa. Acum 30 de ani? Acum 30 de ani erai însurat sau măritat încă cu cine știm noi. Proaspăt. Nu crocant cum ești acum și cum suntem toți. Ușor fezandat. Așa, da. Lăsați cumva pentru a fi molăriți ulterior. Dar ce s-a întâmplat? Ai nevoie de băi cu lut? La Pucioasa? La niște ghioluri? E un sport. E un sport, se face antrenament, jumătate din existență tot te antrenezi, se numește împins de panseluțe. Am înțeles. Și te antrenezi cu mult pământ. Da, pentru că ulterior o să crească leurdă pe piept acolo și toți vom contribui la ceea ce înseamnă combustibilul fosil. A mea e moldoveancă, o să crească leuștean. Leuștean. Pentru borșt. Evident. Normal. Ți-ai terminat chitara, că ultima oară când am vorbit, hai că am avut o discuție. Eu nu pot să zic chitară, nu știu, mi-a normal și zic chitară în continuare. Da. Deși se pare că rădăcina vine de la cetere, de la cea târnă și din astea, și ar fi chitară. Pe chitară e și în italiană, și în spaniolă. Gitara. În chitară, da. Gitara. Gitar în franceză, gitar clar în anglosaxonă. Egal. Dar eu cred că în limba română sambele acceptate, bineînțeles. Însă dumneata acum în ipostaza de proaspăt luthier. Sunt luthier de chitări distruse. În sensul că îmi confecționez chitări mai proaste decât alea din care le fac. Nu. Iau componente și îmi fac, știi cum se numește? Cigar box chitară. Da, bun, alea sună într-un mare fel. Păi, ideea e că cu copiii ăștia cu care cânt acum, ne cântăm ceva așa. Jester? Da. Ce mă, voi cântați, atacat și grunge, atacat și Southern, atacat da, și... deci din filmul ăla cu Southern aș vrea să facem un mic număr sau interludiu în concertele noastre care să cântăm cu instrumente manufacturizate, da? Artizanale. Ideea e că nu prea poți cu orice să te pui pe scenă, mai ales că noi avem mii de amplificări, pedale, poți. Nu știu ce. Faci abstracție de alea și cânti pur și simplu. Cânti pur și simplu îți vezi de treabă. Ideea e doar că fluieră și face ca toți dracii, că noi prindem așa That's life. Un slot din ăsta de 40 de minute, în alea 40 de minute nu vrei să răsară morunul de sub scenă cu securea să-ți ia gâtul, ce căcat ai băgat în priză și de ce sună în halul ăsta. Și am reușit, chitara e bună, pe verificate, merge amplificată, poți să-i dai de toate. Fretless? Nu, e cu taste, pe tocmai aia șmecheria, că e un fel de fake cigar box gitar, știi? Și acum îmi fac cigar box basul, care e tot un fel de fake, în sensul că e făcut din componente, dintr-un grif de bas normal, dar dintr-o trusă de scule. Stimabile, Cosmin Valeriu Motișan, în viața de zi cu zi, în semicivilie, și-a încordat fălcile, nu știu, toată lumea, în momentul în care îl prezint sau încerc să fac o prezentare, preopinentul de peste masă se supără. Din cauza modului în care ne prezinți. Am înțeles. Ne înghițim cuvintele și ne mușcăm limba ca să nu replicăm. Știm de prea mult. Pe scurt, Moti, care actualmente, l-am întrebat după cum v-ați dat seama, dacă și-a gătat gitara a 5-a parcă, nu? N-am confecționat. Adică am o grămadă de chitări făcute din bucăți și așa. Dar
Dar din astea Antreprenor, artizanale nu. Celelalte 60 sunt bine mersi, dar celelalte 60. Nu vă spun unde stă, e clar. Antreprenor, pater familie, crescător de câini ciobănești și mai are timp să mai și cânte. Acum cu care ai rămas? Cu Hidden Jesters sau mai ai și trupa cu care te-ai consacrat pe la vari evenimente? Nu, e ocazional. Da, din când în când mai... Am fost rugat de unul din colegii lui de trupă, nu cumva să îndrăznesc să-l chem la această interpelare audio-video, pentru că s-ar putea să nu fie suficient timp, pentru că sunt ferm convins că vom derapa la un moment dat pe niște... Nu, absolut deloc. O să vorbesc doar eu. Exact. O să-ți ocup absolut tot timpul pe care ți-ai propus să-l folosești. Așa că ne încadrăm într-o oră. Cât timp ești liniștit, cu mințel... Și stau la locul meu. Stai la locul tău, ne încadrăm fără nicio problemă. Atât. Da, sigur. Atât. Și atunci... Și cât de rar se poate, înțeleg. Hai că pornim. Pornim cu niște tântelei muzicale. Și le zic tântelei pentru că abordează genul ăsta de experimental metal pe care tu... Da, eu sunt fan. Asta am vrut să spun. Este omul căruia îi trimit din când în când tot felul de ciudățenii pe care el deja le știe. Parțial. Ăștia se numesc Psycap. I-am descoperit, bineînțeles, total am boulea. Sunt francezi. The Joke of Tomorrow e albumul. I Will Let You Down. Normal, pentru că până acum toți urlau și cântau I Won't Let You Down. Și bineînțeles că francezii au bunul obicei să ne dezamăgească întotdeauna. Da, după bătălia de la Crécy, unde tăiau degetele englezilor pentru ca să nu mai... Unii au dezamăgit de partea superioară a corpului. Acolo unde nu se... Acel instrument de la 1789 încoace, da, când au reușit să se facă de tot săpunul. Bastiliant. Însă, din păcate, cântă foarte bine. Au zmanes, cum știm noi cine spune, și șunci. Încă n-am șunci și smanes. Încă sunt în perioada de curtare a celor doi deținători de... Cum? Nu au prestat încă? Nu au prestat încă. Dar îmi doresc să cred că la un moment dat voi reuși să mă năpăstuiesc și vremurile sunt înaintate, oamenii au ciroză, te rog frumos să insisti. Voi insista foarte puternic pentru că un bun creștin așa ar face. Sigur. Ne-am întâlnit să nu furăm curent cu găleata, ci pur și simplu să luăm tot cu baraj, dacă se poate. Cum îți mai petreci vremea în ultima perioadă? Mai repeți? Sunt extrem de casnic. Un lucru bun după o anumită vârstă. Adică eu care eram zilnic pe la toate evenimentele, toate birturile... Aici pot să confirm. Mă țineam de mânuță cu toată lumea. Îmi lipsește dintr-un punct de vedere, dar sunt extrem de casnic. Văd de job, fac același lucru de zeci de ani exact, și... Da. Ceea ce rar se mai întâmplă în ziua de azi. Nu știu, la mine chiar nu s-a schimbat mare lucru în ultimii 20 ceva de ani. E o paradigmă bine definită. Da, și îmi fac cu plăcere și e ok. M-am mutat la sat. Mai ești solicitat să faci deplasări în țară? Da. Încă le mai așa funcționează, sigur că da, așa funcționează treaba asta, e obligatorie, dar nu foarte des. Și legat de muzică, ne vedem săptămânal la Jimbolea, că m-am mutat la Săcălazes ceva mai aproape, în 20 de minute la sală. Lucrăm la album nou cu The Hidden Jester, avem cel puțin jumate, dacă nu mai bine, de piese făcute. Ar fi bine totuși să amintesc faptul că Moti provine dintr-un orășel de pustă, care până nu de mult nu era incorporat Republicii Socialiste România. Cel mai tânăr teritoriu al României. Exact, al României. Nu-i delta Dunării, ci este Jomboliu. Da.
așa, și uimitor acolo am mai găsit încă 3 ortaci cu care să se apuce. Mă, și nu e să... uimitor, să știi, uite, eu când eram copil... Glumesc, știi bine că acum peste tot îs ghilimele. Eu știu că la tine sunt ghilimele, dar nu toată lumea pricepe. Unii își imaginează că noi ăștia din Jimbolea suntem niște maimuțoi semi-sălbatici care mergând de la gară, făcând naveta la Timișoara, întorcându-ne acasă, ne-am împiedicat de... Semi-pus abuziv. Sandu mai cântă? Da, da. Sandu, Dani, Nicola, toată pleiada, toată crema funcționează. Într-o zi bună se și adună să cânte împreună. Dar nu despre asta e vorba, ziceam că e o tradiție în Jimbolea, în sensul că eu când eram copil mă duceam pe la clubul ceramicii și peleam ochii așa, wow, ăștia cântă cu instrumente, mamă, ce fain. Odată după ce învățasem un pic să cânt, m-am avut și eu curajul să pun mâna pe ceva. Asta vreau să întreb. Astea erau anii 80, pornirea, așa cum se explică de unde, de la clubul muncitoresc Ceramica. Acolo era locul lor de întâlnire. Eu pornirea am avut-o mai devreme, în sensul că am învățat acasă, tata m-a învățat să cânt la chitară. Bun, am crezut că autodidact, dar cu ceva susținere. Cu ceva susținere de la tata, ai mei, la toate chefurile luau copilul, hai cântă, în sensul că eu trebuia să-i acompaniez și ei cântau. Asta era distracția, anii 80. Da, bună distracție. Învățam tot felul de cântecele, de... Acum nu. Avea antenă. Comună era la noi, că era pe bloc, dar la voi acolo imediat prindeai și unguri și sârbi. Exact. Nu trebuia să legi galena de calorifer. Să asculți niște posturi de radio altfel. Da, asta cu galena. Ce, n-ai avut niciodată? Asta cu galena e comică. Știi de ce? Că prima mea chitară electrică, cu ghilimelele de rigoare, mi-am confecționat-o eu. Tu și Coacăză, bă, 2 lutieri de care nu știe nimeni. Mai bine că nu știe. Uite, acum ați ajuns în sfârșit la notorietatea de care trebuia să beneficiați. Crede-mă că lumea e o lume mai bună din cauza faptului că nu știe nimeni că eu și Coacăză ne-am confecționat și uite, eu încă mai îmi confecționez chitări. Da. Prima chitară electrică, așa mi-am făcut-o, m-am dus la doamna Giambazu, care avea magazinul de electrochimice din centrul Jimbolei. La cumpărătivă. Exact, și aveau niște căști monomicuțe de băgat într-o ureche, ca să auzi când mergi cu naveta, să auzi meciurile și să nu-și dea seama steliștii și de neamoviștii că tu ții cu poli, știi, să nu ți-o iei. Și atunci mi-am cumpărat 6 din alea, erau așa micuțe, am desfăcut plasticul, am lipit bobinuțele între ele și am montat treaba aia sub o chitară cumpărată, cred că tot de acolo, că magazinul lui, parcă nu Electro, nu știu cum îi zice, sau jumătate era electrochimice, cealaltă era lumină și sunet. Adică erau becuri și lumină și becuri și pick-up-uri și pe partea cealaltă erau doze întrerupătoare. Stau și mă gândesc, cine o fi dat denumirile astea și la întreprinderi și la magazinele sătești? Da. Era un comitet de creiere semi-abuziv. Da, semi-abuziv. Scufundat în lichid interstițial, unde nu se mai desfășura nicio activitate, nici aerobă, nici anaerobă. De fapt, aia era activitatea lor, ăștia care erau secretari cu propaganda, cu nu știu ce, ei erau maestri cuvintelor și ei trebuiau să vină cu proletcultismul. Da, și nu numai cu denumirile astea de instituții, dar orice acțiune, orice politică a partidului trebuia să aibă o denumire, un titlu, adică toate tâmpenile astea, gen epoca de aur și așa mai departe, le-a inventat cineva după o tonă de brainstorming, dar nu era anglofon, era romagnoc. Da, furtună de creiere. Într-un pahar. O furtună într-un pahar, pentru că... Din cât nu am cunoscut decât 2 secretari cu propaganda și pot să-ți spun sigur că n-a fost furtună într-un pahar, a fost în mai multe pahare. În mai mult, da. În ștampele, probabil. Da. Bun, și
Pe lângă faptul că ți-ai dezvoltat talentul oratoric și lingvistic în această perioadă de pruncie, fiind la o zonă de confluență unde te-ai luptat cu limbile română, germană, maghiară. Limba mea maternă e germană. Eu n-am învățat românește decât mai târziu. Mult, da. Motișan se scrie cu SH. Nu este cu ș. Iar Cosmin Valeriu nu sunt nume românești cu influențe latine, absolut deloc. Da. Și am învățat și sârbește traducându-le părinților și familiei de la televiziunea sârbească, că era mai simplu să înveți sârbește și să citești ce scrie decât să auzi și să traduci în același timp. Corect. Și asta era activitatea mea seara când aveam vreo 12-13 ani, stăteam la televizor cu ai mei și erau la filme și hai Cosmin că e ceva film francez. Vine Cosmin și prezent, am avut noroc, am învățat franțuzește cu cine trebuie. Am avut o profesoară foarte bună la școală, mama profesoară de germană și am avut o profesoară foarte bună de franceză și o doamnă de la care am luat lecții private, care a fost soția preotului Avramescu. În fine. Născută în Franța, pariziancă. Alte vremuri. Da, alte sorginți. Bietul om a făcut ceva pușcărie politică și ea s-a întreținut prin București făcând foarte multe au ajuns guvernante. Exact asta făcea. Guvernante la familiile extrem de... Exact. Așa. După care a primit parohie la Jimbolia. Femeia nu s-a putut angaja în timpul comunismului. Omul a ieșit din pușcărie, a făcut pe preotul ortodox, a trăit foarte mult și doamna Avramescu și în Jimbolia, care era un orășel oarecare, la cine să dea lecții de franceză? Da. Copilul lui Marilena, maică mea, profesoara de germană. Bine, acum ascultăm Bootsy Collins. Tata de exact, la asta mă gândeam, că poate o să-ți alin un pic urechile și nu o să te căznesc atât de mult. A scos album nou, Album of the Year number 1 Funketeer. Piesa este omonimă. Este un om de o versatilitate fantastică. Dacă inclusiv indivizi care frizează un pic spectrul autismului, cum este Buckethead, își aduce prin nosul, își trage o chestie pe cap, o găleată că te-ai Buckethead și vine și dacă Bootsy Collins zice aș vrea să trăiți. E genul care îi place foarte mult lui Florin Coșeru, care este nebunit de fapt, umblă cu boxa după el și dacă are ocazie, asasinează lumea cu funk. Și dacă e Bootsy Collins sau Cory Wong, da. De fapt, cred că ai avut și tu interferențe cu Florin și locuri de pierzanie după o anumită oră, sub un pod, poate. Dar repet, e fain că individul la vârsta lui, la fel ca și Willie Nelson și nu numai, încă se luptă cu portativul. Eu sunt mare fan muzicieni bătrâni care încă mai pot. Bonnie Raitt, de exemplu, eu încă mai poate. Poi mâine mă duc la un concert. Așa. Solistul vocal are 84 de ani. Okay. Și chitaristul 78 de ani. Coloseu, da. La Budapesta. Adică numai ăștia au mai rămas din formula celebră, nu sunt chiar fondatori că Heisenman și cu... Au scos album nou anul ăsta. Da, au scos album nou, nu știu, anul trecut, anul ăsta. Cu featuring-uri, că nu mai duce nici vocalul de care aminteai dumneata de Chris Farlow. În fine, abia aștept. Poi mâine la Budapesta. Și vreau să zic că nu doar ei, adică am fost la câteva concerte la care am prins pe unii muzicieni pe la vreo 70, 80 de ani, 60 erau și ceva de ani. Nu. Am impresia că i-am prins în cea mai bună perioadă muzicală. Posibil, da, zic că erau pentru că pe când erau tinerei, din 365 de zile prindeau 3 în care erau
băuți sau drogați și nu cântau așa bine. Adică sunt înregistrările pe... Eu dau exemplu Jamaica. În momentul în care se va termina iarba acolo și se vor trezi toți ei, o să zic că... Ce, bă, noi am ascultat muzică, am făcut muzica asta. Da. Și așa cred că și e bun. Și pe unii conservă, mă. Câteva trupe am zis, imposibil. Așa sună mai bine decât au sunat vreodată. Apropo, sau cel puțin... Alice Cooper își adună trupa originală și scoate album cu ei. Wow! Eu mare fan de Alice Cooper. Adică mi se pare, în primul rând, la fel ca și în cazul Ozzy Osbourne. Dacă nu ar fi băgat în el ce-o băgat, n-ar fi ajuns la vârsta asta. S-a conservat bine. Da. Iată, deci că ajută. Adică toate bancurile cu Keith Richards sunt de fapt niște rețete de slăbit și de longevitate, nu-s bancuri. Păi, eu nu știu ce lume o să-i lăsăm noi omului ăstuia. Lui și lui Neanelu, care... O să treacă neamul acesta, ca să cităm și din mai Evanghelie. Va trece și Cămila prin... O să treacă neamul acesta și o să rămână o lume de căcat. Nu știu cum o să descurce oamenii ăștia. Da, fără noi. Probabil. Adică, din punctul meu de pe MDV, mulțumesc Laurențiu Pleș, ar trebui să facem anual un festival care să fie dedicat acestor monstruleți, pentru că, deja frizează anumite legi ale fizicii, ale fiziologiei. Eu, de exemplu, cu Deep Purple am așa o mică relație personală. Eu am ascultat când eram copil aproape strict muzică clasică și mi-am luat lecții de pian și asta a fost pasiunea mea. Și în afară de câteva hituri de muzică pop pe care le mai auzeam de la radiourile sârbești, n-am avut nicio treabă cu nimica și mi-amintesc că un nenea, care din păcate nu mai e printre noi, mi-a adus odată o casetă și zice: ce asculți tu acasă așa când n-asculți prostiile astea clasică, eu știu ce dacă asculți? ABBA, Bonnie. Da, nu e că da, nu știu, nu am știut să-i răspund. Zice, lasă tâmpenile, fie vorba între noi, îmi place mult și ABBA și Bonnie, asta e altă discuție. Nu e o rușine. Nu, absolut, dar atunci mi s-a părut mie varianta metal de la ABBA, toate... Nu, mie îmi place ABBA, punct. Bonnie nu mi se pare chiar așa grozav, dar ABBA, punct. Da, știi ce mi se pare? Cap-coadă. Auzi, știi ce mi se pare grozav acolo? Ăla mic și negru cu freza cu cărare pe o parte a reușit să le puncteze pe toate. Deci nu mi se pare grozav. Ducând în derizoriu. Da. Da, și a venit asta cu o casetă, mi-amintesc, și acum era albumul Machine Head. Zice, ascultă chestia asta, lasă prostiile. Și a zis, există așa ceva, am vreo 10 ani. Există așa ceva? A fost primul tău contact. Tu anticipezi, văd că niște întrebări pe care eu urma să ți le vâr direct în cavitatea... Ca să nu-ți preiau toată emisiunea și să-ți servesc ca să trecem la ceea ce avem într-adevăr de discutat. Ajungem. Și așa am ajuns eu mare fan de Purple și am văzut de vreo 3 ori în vreo 15 ani. Și acum, trecând peste faptul că formula în care am văzut a fost aceeași. Acum Steve Morse nu mai e în turneu cu ei, soția lui bolnavă, dar mie mi s-a părut de fiecare dată mai bine. Deci tot nu mai vreau să-i văd pe Deep Purple. În primul rând că nu mai este varianta pe care... nu mai este, echipa pe care aș fi vrut să o văd. N-aveam cum să-i prind atunci. Și acum mi se pare că, nu. Sunt anumite nu e o repulsie, să nu fiu prost înțeles, pentru că eu sunt prost, dar nu vreau să-i văd. Mie mi-au picat bine de fiecare dată, dar mi se pare că sună tot mai bine. Mai bine, ok, bun. Mai bine. Acum vreo 5-6 ani și beneficiază de aportul unor instrumentiști care, acum Don Airey își face treaba adică în momentul de față ei cântă numai piese vechi, n-au mai compus, n-au mai scos albume noi și așa mai departe. Adică au un catalog suficient de solid încât să-și permită așa. Și eu să spun că n-a rost. Așa. Gillen Grover din vechea gardă și Toboșar are rost să discutăm. Omul la aproape 80 de ani, ultima dată a cântat 2 ore impecabil. Deci așa de bine
nu sunt mulți tobari pe care pot să pun degetul să zic, bă, uite, a dus concertul, ok, Wonder Childs ăștia noi, da. Din garda veche, jobul ăsta de toboșar la 80 de ani e o chestie și fizică și din garda veche sunt puțini care chiar mai pot... Așa că cu Steve Morse la chitară mă ierți. Chiar sunat excelent. Mă gândeam. Bun, acum zilele astea Richie Blackmore a făcut suma rotundă 80, a bătut și el pe cu tot eu. pe acolo. Da. John Lord mi-a plăcut. Acum, sincer, omul ăla are și multe trebuie să contribuții componistice acolo. Da, numai că trebuie să recunosc că Book of Taliesin not my piece of cake. Vezi la mine alea care sunt mult, alea sunt mai rock and roll, mai garajistice un pic, mai nu sunt simpluțe, sunt mai săltate. Acolo nostalgie din copilărie. Bineînțeles. Crede-mă că nu pun acum. Nici, eu nu mai... Nu. Oare ce ascult în seara asta? Nu. Nici nu mă gândesc pe, dar la câtă muzică am de ascultat. Da. Dar, așa, venind vorba de trupe vechi. Că sunt acum trupe care au 50 de ani de carieră, în care mai este un singur membru sau doi membri originali și ăia întotdeauna și au niște instrumentiști senzaționali și toată treaba sună poate mai bine decât cu foștii colegi. Păi întotdeauna va veni cineva din spate care dintr-o muzică proastă poate să facă o muzică bună. Da, și tehnic mai bine pregătit. Pentru asta avem Britney Spears, pentru asta avem... Da, și imaginează că mai este o diferență, e o diferență foarte mare față de anii 70. Era cool să fii rupt pe scenă, înțelegi? Copiii, că nu copii, dar oameni de 30, 40, 50 de ani care cântă în tot felul de trupe din astea, ăștia nu se pune problema să își dea cu ceva, adică oamenii sunt la lucru și își fac jobul chiar foarte, foarte bine. Du-te, bă, că își fac exact ca moldovenii, își toarnă vodcă în ochi să nu-i prindă miliția, le bagă etilotestul, îi pune să sufle și nimic, dar ei cleofni. Ei nu se mișcă, cu ochii împăienjeniți. Da, nu știu, cântă bine. Adică... Da. Eu am avut o problemă cu Led Zeppelin, pentru că am crescut cu discurile... Și cu trupa care actualmente îi copiază aproape 1 la 1, nu ai? Eu nu am, pentru că nu ascult. Am probleme cu trupele pe care le ascult și insist, încerc să pricep, dar nu. Dacă mi se pare că e... Led Zeppelin 1, 2, 3, 4, la revedere. Restul... Hai, poate și... Nu. 1, 2, 3, 4. Eu am crescut cu albumele alea și după aceea, în epoca televiziunii, undeva prin anii 80 și în epoca internetului, 15 ani mai târziu, am început să văd concertele live. Concertele de neascultat, înfiorător, deci pe aici ca un chitarist din alt film este un dezlănat, de-ți vine să te duci pe instrumentul ăla și cântă ca ai dita mai piesa și îți bagi joc de ea în Paștele, mate. Dar asta e, pentru că lor li s-a părut că e cool să fie prăjiți adevărul că și-au dat-o temeinic. Temeinic și asta era și pe scenă, erau așa și în viața de toate zilele și unii dintre ei acum la bătrânețe sunt limpezi și prestează acum, știi cum e? La fel ca și multimilionarii, multimiliardari, nimeni nu îți va spune cum au făcut primul milion. Până atunci au călcat pe cadavre și au scufundat vapoare, da? Vezi, Onassis. Și după aia s-a transformat într-un filantrop, a învățat grecul ăla mic și crăcănat cu zâmbet larg să poarte și papion, s-a dat și la Maria Callas, a țâfnit-o și pe Madame, știm noi cine, Kennedy, a făcut o mare doamnă pe Jackie și uite așa, dar există, foarte bine trebuie să se cizeleze, trebuie să treacă o perioadă de timp. Toate curvele cântă în corul biserici. Sigur, asta am mai spus, este că la un moment dat mă gândeam să fac tricou. Multilingv. Trupă croată. Am dat peste ea, am Boulea. Și Brought Me Gasoline. Sună foarte fain. Songs from the Cliff. Nu râde.
de benzină în vârful dealului să-și dea foc. Pisi, ce faci? Uite, sunt în vârful dealului. Da, mă, îți aduc 1 litru de benzină, dă-ți foc. Swirling Leaves îi spune. Ascultă ce cântă. Ce gen abordează, că venim după aia și la genurile care te irită și care, acum m-am prins, îți place, aia știam dintotdeauna că progul e la tine desfătare. Nu cântă americanii cum cântă ăștia. Că tot ziceai de colegii cu de guitar, Southern, exact. Roots, Americana, blues din ăla, bă, cum trebuie. Și nu agresiv, mă înțelegi? Parcă s-ar fi născut acolo. E cazul și al lor noștri, nu? Al lui Hanno Höfer cu Night Losers. Dacă s-ar duce undeva în state, și cred că or și fost mai de mult, muzica asta tradițională americană e foarte simplă și, da, și e ușor de preluat și de dus mai departe. Gurgudelele de rigoare. Da, tot rock and roll-ul vine de acolo. De la consanguinizația din sud. Exact. Și însă ăsta e genul de blues. Mai ascult și din ăla semi-leșinat, că și ăsta e semi-leșinat, dar partea mea bună de blues actualmente e cea de garaj, aia unde schinuie, mă înțelegi, de la White Stripes încoace. Eu nu pot blues, nu mă lasă mama. Deci nici pe tine. Nu. Marilena mă ceartă de mă termină, nu mă lasă. Și să ne înțelegem, la Brezoi un festival excelent. Fantastic. Și anul ăsta deci, e un aliniament iar extrem. Și stă mintea în loc. Da? Nu pot. Adică eu care mă duc la 10 de concerte, am bătut Europa în lung și în lat să văd un artist oarecare care îmi place, până la Brezoi nu sunt capabil să mă duc, chit că Morul care face sunetul, nu știu ce. Păi am vorbit cu el, sigur, hai la Brezoi, că e nu știu cine, că e nu știu ce. Fantastic Negrito. E senzațional individul, e ieșit din tipare. Sunt mai mulți ieșiți din tipare pe acolo, dar eu nu pot blues. Nu-i minciună de 3 ori minciună. Veneai în clubul de blues și stăteai și atârnai până ne miroseau și ștrimfii și chiloții. Adevărat. Și propunerile mele de hai să ascultăm un Screaming Jay Hawkins, le-ai auzit vreodată de la mine? Nu, am zis eventual un King Crimson, dar nu se preta. Nu se preta, bineînțeles, și nu se pretează în general. Muzică de ascultat acasă. La fel, nu mai țin minte cine a spus că Timișoara e cumva reticentă la ceea ce înseamnă progresiv. Cum se fie reticentă la ce? Nu știu, zi-mi trupe de progresiv din Timișoara. Da. Phoenix, folk, progresiv, bun, prea puțin. Bucățele, de acum nimeni nu-i pur progresiv, nu toți îs... Ba da, tovarăși, pentru că doar prin progres putem ajunge. Da, nu. Că între timp s-a făsit problema, ok. Pe aici e problema, că s-a făsit. Și nu știu, cred că Robert o zis-o. Da, faza cu progresiv în felul următor. E o nișă. Da. Și o nișă de fani din aia dedicați. Uite, din Timișoara, dacă nu mă înșel, nu din Timișoara, din Constanța. Au fost la Prog Power Europe, la ce lapsus am acum, White Walls. Da. Așa. Invitați, că acolo când vii dintr-o țară bananieră ca România, vii invitat. Au scos un album sau că era al doilea album și au zis, haideți pe la noi să vedem cum e. Până și progresivul ăsta întunecat, gen negură și reiterațiile Eddie și folk și din asta. Așa, Dor de duh. Da, și Dor de duh, toate sunt cu rădăcini prog, adică și oamenii ăia chiar au cântat prin Europa și
Bun, pe bună am dreptate. identificat un gen de muzică ce te irită și ăla e blues-ul. Nu mă irită. Nu sunt Nu-l capabil. poți. Nu-l poți. Nu. Hai să ne înțelegem. Am cântat, nu știu. Dar Tocmai. nu-i filmul meu. Nu sunt capabil să-l interpretez cum trebuie. Mulți muzicieni ar trebui să lase jos instrumentele. Nu, hai să facem un jam de blues. Tu nu și băieții aia din dreapta iarăși nu. Eu țin minte care era la tine una din încercările herculeene de pătruns în trupă pe vremuri la Flood, nu? Era B.B. King, Thrill Is Gone. Da. Dacă aia puteai să o cânti... Ideea acolo era că e o piesă lentă, aerisită, pe care nu o poți cânta decât prost. Și nu o să sune bine niciodată decât dacă chiar dacă ești B.B. King. Aici îți dau dreptate, dar să sune cât de cât acceptabil, decât dacă simți ce se întâmplă în povestea deși legănată. Pare facilă, partea de voce e extrem de dificilă. E dificil și partea ritmică n-are rost. Dacă nu ești conectat acolo, nu o să sune niciodată bine și o să fie rău. Noi am cântat-o de câteva ori foarte rău. E bine, acum îți dă mâna să zici, pentru că lumea a uitat. Păi bineînțeles, nu există înregistrări. Asta e singurul lucru asta bun. Asta e un mare avantaj. Foarte mulți... La câte am făcut? Da, foarte multe trupe și foarte mulți muzicieni sunt fericiți că în tinerețile lor... Nu au existat. Da, nu au existat mijloace decente de înregistrare. Poate Ciobi mai are vreo casetă ascunsă pe undeva. Ciobi are, dar nu va divulga. Dar nu va divulga aceste poate doar secrete. Sub niște cazne din alea extrem de... Da, nu merită bietul om torturat. Numai pe bune. Care e genul de muzică ce te irită? Ce mă irită? Da. Nu, hai să o luăm invers. Hai să-ți explic ce îmi place, ce ascult cu plăcere. În continuare muzică clasică ascult cu plăcere. Nu o să-ți spun Yo-Yo Ma, deși a scos album nou. Numai să nu fie compoziții proprii. Nu, după Shostakovich. Foarte frumos. Nu prea sunt în stare să explorez ce s-a mai întâmplat în ultimii 50 de ani, să zicem 40 de ani. Eu sunt deconectat, n-am nicio treabă, dar în continuare ascult cu plăcere. Toate variantele și toate iterațiile de rock and roll. Am foarte puține subgenuri pe care nu le pot digera cap-coadă, cu preferințele mele, așa cum ai zis, cu prog-ul, cu garage rock-ul, în continuare mai ascult cu plăcere, eu știu, post-punk și așa mai departe. Într-o vreme am mai și cât de ușor ar fi fost toată audio-video înregistrarea să-ți cânt în strună numai cu astea. Nu știu, că nici atunci de ce dracu să mai vii? Că asta era subiectul încheiat, puteam să stăm toți acasă. Da. Bat atâta drum de la să călați până aici să-mi pui toate. Da, și așa, îs mare fan de muzică pop, chiar dacă chestia asta poate nu e atât de evident, dar mie îmi place muzică pop inteligentă, bine făcută și... Indie pop-ul din ziua de azi e extraordinar de bine făcut. Din cauza side job-ului ăsta al meu de cântat pe la nunți, botezuri, parastase, a trebuit să fac treaba asta timp de vreo 12 ani, la modul chiar nu e ușor. Obsesiv-compulsiv. Nu e ușor, mai ales că acolo dai peste tot felul de târtani. Și trebuie să cânti de multe ori niște tâmpenii, dar cu ocazia asta am rămas conectat la ce se cântă acum. E interesant. Știi cum e muzica pop? E ca și istoria care se învață la școală. Contează foarte puțin, mă refer la istorie, contează foarte puțin ce discută mediile academice, ce teorii sunt susținute. Sau prietenii tăi din mediul virtual, unde știu că ai ești un combatant ezoteric. Și sunt bine definiți. Gorilian, în comparație cu ceilalți care sunt niște reptilieni. Toți semi-șerpilieni. Da, noi suntem vulturieni, gorilieni, noi suntem ăia buni. Atacam și Noi suntem ca și forțele lui Churchill, atacăm și din aer și la sol.
Pe mare încă nu avem, dar urmează. Da. Indiferent ce teorii se vehiculează, despre orice perioadă a istoriei și orice subiect istoric, important e ce se predă la școală. Pentru că aia rămâne în conștiința maselor, aia formează opinii, numai așa ajunge numitul Andy Ghost să cânte despre românismul său profund. E din cauza piercingului din sacul scrotal, pentru că acolo e un fel de trigger. Din hemoroid. Când hemoroizii au calus, Așa. poți să montezi un piercing. Am înțeles. Și să te tragi de el Calusul la hemoroid se obține puțin mai complicat, n-aș vrea să intru. Fii atent. O dedicație atunci pentru niște omuleți. Un pic de punk and roll franțuzesc. Deși după denumire n-ai zice că sunt francez, dar ei sunt francezi. The Chris Rolling Squad, Damn You All to Hell, cu o călugăriță care arată degetul ca după bătălia de la Crécy. Piesa omonimă a albumului. Deci este un punk and roll care sper că să zbuciumă un pic sufletelul într-un mod plăcut. Întotdeauna. Pentru că ăsta știu că e genul la care ai achiesat acum mulți ani. Da, în continuare mă duc la cântări, la... Așa. Îmi lipsește o comunitate, că doar ne cunoaștem. Nu mai există și doar ne cunoaștem toți care mai știm să mai cântăm la un instrument. Pușlenghe la un moment dat a făcut Swamp City și a mai Știu adus... că am mai bătut și eu câmpii prin chestia aia. Da. Noi suntem tot ăia, adică ne putem vedea, ne putem întâlni, dar nu cred că cineva e capabil să închege o formulă care să funcționeze. Nu, pentru că nu mai ai unde. Și s-au schimbat prioritățile. Acum fiecare e cu a lui, știi? Da, corect. Însă sună foarte frumos. Cum trebuie. Da, un fel de Motorhead franțuzesc. Sigur. Profunzimea acestui solo de chitară m-a impresionat. Așa s-a ridicat un ceafă. Cum s-a dus pe toată progresia aia de două acorduri. Cei mai cinstiți, ca să spun așa, sunt cei de la PUSA, Presidents of the United States of America. Da. Basul 2 corzi, chitara 3, set minimal de nu insistăm cu... De ce să aibă instrumentul meu corzi pe care nu le folosesc niciodată? Ce? Pentru ce? Păi ce ne înșelăm unii pe ceilalți? Păi nu unii pe ceilalți. Ei pe noi și noi pe ei. Nu, tovarăși. Ești necinstit față de sigur. Audiență, față de aia care vin... Și atunci ei și-au spus suficient. Eu sunt și acum oripilat de o chestie pe care am făcut-o numai ce îmi cumpărasem de ceva vreme un bas cu 6 corzi și l-am și pus la punct. Așa. Și am fost invitat să cânt cu o formație de metal și am folosit acel instrument pentru că îmi doream să cânt cu el, să-l scot odată la joacă, că eu toate instrumentele astea am încercat măcar odată să le scot la joacă. Normal, că de le-ai luat totuși. Nu faci ca mine, nu te zaurizezi. Câte o jumătate de oră cât a fost setul respectiv pe doar 2 corzi din cele 6. Deci, efectiv, mi-am bătut joc de public. M-au văzut, uite mă, ăsta, fii atent. Băi, fii atent. Precis că pe celelalte piese, pe care nici nu le știam, că nu făceam parte din trupă, doar am cântat cu ei, precis că pe celelalte piese folosește tot griful. Da, la noi de ce n-am folosit? De ce l-am chemat? Doar 2 corzi. Da. Din 6. Ai mai avut ceva interpelări în ultima vreme? Pentru că nu pot, trebuie să te hâțeni, pentru că, deoarece întrucât așadar, dumneata faci parte din elita unor grupuri de pe spațiu virtual, da? Sunt cei de pe Cartea cu fețe, a Muntelui cu zahăr, și știu că acolo ai niște discuții. Mă mir cât timp poți să alogi. Dar e un hobby. Mi-am dat seama, Așa ulterior. cum colecționez chitări,
așa colecționez, eu îi zic insectar, așa colecționez și extremiști. Ai mai fost hulit în ultima vreme? Ți s-au mai zilnic? Zilnic. Și absolut în fiecare zi. Tu absorbi toată chestia asta. Dar nu absorb. Asta. Ai colecționat vreodată ceva în viața ta? Viniluri, casete, CD-uri, ciorapi, tricouri. Ciorapi. Hai să ne oprim la ciorapi. La ciorapi. Folosiți, uzați. Pe o parte doar. Doar pe o parte. Pentru că, de ce n-am zis viniluri, casete? Că alea nu reacționează. Ciorapii folosiți ar putea să reacționeze, să te stimuleze olfactiv într-un fel sau altul. Da, așa colecționez eu extremiști. Îi plăcerea mea. De unde este pornirea aceasta de a încerca să-i aduci pe calea cea dreaptă? Nu. Asta este o interpretare complet greșită a ceea ce fac eu acolo. Eu doar era pur și simplu o bâză. Da, eu doar mimez că încerc să-i conving de Dumnezeu știe ce, oamenii cu probleme la mansardă nu pot fi aduși niciunde. Singurul loc unde pot fi aduși la sala de mese când părăsesc salonul de ospiciu, adică n-ai ce să schimbi la ei, dar e foarte interesant. Și știi ce mi se pare interesant? Că uite, tot zgândărindu-i pe ăștia, politica din când în când are derapaje, nu? Știm foarte bine. Destul de des, în fine. Eu am știut cu 2 ani înainte de noua administrație Trump ce se va întâmpla, pentru că oamenii nu era foarte greu, dar cu detalii. Pentru că oamenii ăia sunt conectați intim, deci ei fac parte dintr-un cult religios și dacă înțelegi dogmele acelui cult, nu ca și când studiezi o religie oarecare, îți poți imagina foarte repede de ce sunt în stare. Adică cine a priceput cum funcționează creștinismul prin, pe la sfârșitul mileniului 1, au știut exact că urmează niște cruciade și că se vor duce la mormântul de-aia ori și ascuns tot felul de manuscrise, de-aia există diferențe între tot felul de evanghelii de sute de ani, de asta nimeni nu vrea să le bage în seamă. E mai bine să nu bagi în seamă. Când ești într-un cult religios, nu poți să acorzi atenție tuturor detaliilor. Nu. Ci pur și simplu să iei așa... Da. Din potriva, anumite detalii îți deranjează liniștea psihică și atunci mai bine le ignori. Dar există instituții specializate. Așa este, doar că nu sunt suficient. Nu sunt suficienți, nu ies la lumina zilei. Ei dorm în niște unghiere, se ascund de față. Dar uite, vezi, zgândărindu-i pe ăștia, am priceput foarte multe lucruri despre tot felul de fenomene și nu numai politice, de mai multe feluri. Eu pe cartea de față nu o să dezvălui care e. Bineînțeles. Așa, eu mai am un cont. Un cont de unul care își bea pișatul, care se închină la reptilieni și care... face spirala. Da, și sunt membru în tot felul de grupuri. Nu ar fi primit cu contul meu normal sub nicio formă grupurile respective. Bineînțeles. Unul din grupurile în care am intrat din întâmplare și cu un cont. Nu există întâmplare. Nu există coincidențe. Ai forțat, bineînțeles. Exact. Este grupul de platiști. Mi se pare genial. Oamenii ăia sunt... E ceva incredibil. N-am apelativ, nu am calificativ, deși aș vrea. Uite, acum a zburat tot lexicul și toate neologismele și sinonimele la care aș putea supune acei oameni. Atât pot să spun, că mi-e drag de ei. Nu ai cum. Imposibil, n-ai cum să nu iubești. Nu ai cum. N-ai cum să nu iubești.
Deci grupurile de platiști, de fapt, există o piramidă Sub încă o piramidă și nu, există o piramidă inversă a conspirațiilor. Păi da, pentru că stai invers. Exact. Toate conspirațiile light, soft, sunt cele de sus. Da. Și după aceea vin alea mai grele. Conspirația conspirațiilor, aia ținută pe planeta Pământ după calculele lor 3 milioane de oameni, după calculele mele vreo 5-6 milioane, este cea că Pământul este plat. Exact. Deci vreo 6 milioane de oameni ne ascund adevăr. Păi se spune în toate colțurile Pământului. Exact. Asta în cuvintele unui platist și muzicant, printre altele, cu care m-am contrat de nu știu câte ori. El de-aia a ajuns platist, pentru că și-a dat seama. E domnul acela cu părul lung și cu ochelari și mai ce. Alex Gavril zis și oaie, chitarist. Bun chitarist de altfel. El mi-a mărturisit că el credea într-un set de tobe. Tama sau Istanbul sau membrane. Ca să Memo. Credea într-un set de conspirație și el a recunoscut că după ce crezi într-un număr suficient de mare de conspirații, nu-ți rămâne decât să crezi și în conspirația supremă, cea care îți ofere satisfacția supremă, pentru că la ei este ca și la drogație, e și un proces de gratificare, înțelegi? Adică pe măsură ce mai asimilezi încă o conspirație și încă o conspirație și te duci până la bază, până în apexul piramidei inverse, care înseamnă pământul plat, acolo endorfinele curg, adică îți dai seama că în sfârșit îți dai seama că toate celelalte conspirații sunt adevărate și că aia e conspirația supremă. Și că toți suntem ținuți în... Și auzi, acum este o muzică în ton cu tot ce am discutat până acum. Este o trupă belgiană, Bark. The Time Has Come. Atacă un groove trash adevărat. Hardcore, de fapt, dacă mă întreb pe mine. Mai degrabă negativist îi spune la piesă. Pur și simplu acum mi-a venit și am zis că este o sinteză a tot ceea ce ai spus tu. Negativist. Bang. La revedere. E cutremurător că în anul de grație 2025 meme XXV încă sunt oameni de genul ăsta care probabil n-au zburat în viața lor cu avionul. Nu știu ce înseamnă un fus orar. Nu, au zburat cu avionul. Fenomenul e cu totul altceva. Fenomenul e complet diferit de ce-ți imaginezi tu. Admițând că punem bani de la bani și le plătim o săritură în aer cu naveta lui Bezos sau cu fetele alea. Cu fetele, da. Să-i cânte Katy Perry orice în timp ce zboară și ar fi văzut clar curbatura, ei ar fi putut să ne explice cu lux de amănunte că ceea ce am văzut e fals și că face parte din conspirație și că, bineînțeles, acele hublouri are modulului capsulei respective sunt în așa fel construite încât să curbeze orizontul. De fapt, ei nu s-au ridicat de la sol, ci au fost băgați într-un hangar. Există și varianta asta, pentru că, bineînțeles, nimeni n-a aterizat niciodată pe lună. Aici și eu sunt de acord. Cine au făcut pozele, mă, când el au fost primul? Da. Cum se făcut? Omuleții verzi? Nu, sunt nemții de pe partea nevăzută a lunii, din Iron Sky. Și aveau ACFA, că... BASF. Nu BASF. aveau ACFA, aveau pur și simplu aveau BASF. Exact ce trebuie. Pentru că sunt pregătiți, măi. Bayer și Anilin, un zoo, da, fabric. Apropo, ai văzut că au început să apară prin Arctica niște baze meteorologice ale băieților răi din al doilea război mondial. Acum cu topirea... Și știi că există acea legendă pe lângă traversarea cu un submarin a Calote... Nu, a Lunenea, că au ajuns în Argentina, Brazilia, Mengele, Eichmann und so weiter. Okay. Tot în Antarctica, acum mergem la Antipoz, că suntem la Antipod, acolo
Sub jurământ, unii au declarat că, ajungând pe acel teritoriu extrem de neprielnic și neprietenos, la un moment dat s-au deschis niște trape de unde au ieșit niște domni îmbrăcați în ținutele acelea care le știm, cu lanțurile alea la marca Hugo Boss. Exact, Hugo Boss, bineînțeles. Hei, cine le-a făcut câtă haine. eleganță, câtă... Acum fie vorba între noi, chiar elegant. Bineînțeles, nu ca ăia Jerpeliții ăia veniți din pârliție. Exact. Mâncătorii ăia de carne crudă veniți din stepe, da? Ferdam. Și au ajuns acolo și au ieșit acești indivizi, nu la suliță, nu la baionetă, dar cu niște rafale destul de bine țintite din MP22 sau cum zicea la mitraliera aia din Wolfenstein. De acolo știu că... Acum ce să mai credem, Muri? Asta cu... Deci naziștii au baze în Antarctica, au baze pe fața nevăzută a lunii, au baze undeva mai aproape de centrul Pământului. Magma, acolo la ei nu are nicio treabă. Nu topește. Au un aliaj fantastic. Deci frigourile la micul dejun. Alea și lor frip deja și nu odată. Da, deci... Da, ok, dar stai un pic. Astea sunt niște legende, multe dintre ele au pornit din tot felul de mici povestioare publicate prin nu știu ce... De acord, însă acum s-au făcut publice. Da, și acum s-au coagulat, pentru că cu cât se adună mai mulți imbecili care se creadă o prostie, cu atât treaba asta începe să capete tot felul Bazele astea le foloseau pur și simplu pentru a supraveghea aerul polar care se îndrepta către Europa și cumva atunci să-și planifice anumite mișcări de trupe. În funcție de Vortex, mișcările de Niño, ca să știe Dulce Niña, de Puto Niña și din astea, mai înțeleg? Și uite că așa nu le ieși nici Barbarossa, nu le-au ieșit mai multe, știi? Treaba cu Vortexul cumva nu le-a fost clar că Rusiei fric de crapă pietrele. Puteau să învețe de la Napoleon, care se dusese cu vreo 100 și francezi, ceva. Dar te poți baza pe francezi. Uite ce prostii, tu până acum nu pe francezi. Exact. Neserioși toți. Absolut neserioși. Mâncători de brânză împuțită, da. Și melci. Lasă-mă în pace. Și melci. Nu, niște deci melteni. N-aveai cum să crezi niște francezi, mai ales cu un șef născut pe o insulă. Da. Dracule. N-ai cum, trebuie să verifici. Ori italiani, francezi, nu cunoaștem. Nu. Și să te apuci să faci incursiuni exact când ăia ți-au spus nu și tu da, lasă că e blitzkrieg. N-a fost. Ori blitzkrieg, ori o facem, ori nu o facem. Ori crescut producția de pervitin și au zis dacă am reușit să-i drogăm pe noștri și în 5 zile să ajungem până la canalul Mânecii, le dăm doze duble de amfetamine, exact. Și în 3 săptămâni sunt la Moscova. Ei bine, n-au reușit. Acea blestemată climă, în momentul în care au început să plouă, au dat și ei au dat de greu în nămolul. Nămolul, da. Cred că nămolul care ținea de cald picioarelor mujicului iarna. Da. Eu cred că nămolul ăsta e un blestem. Uite, noi am știut să-l folosim la pucioasa, din astea, la tot felul de ghioluri, știi? În comparație cu ei, care se pare că nu au fost suficient de bine pregătiți. Acum vina realmente este a lor. Dar greșeala e a lor, pentru că și-au asfaltat străzile. Îți asfaltezi străzile, îți pietruiești pietruiești trotuarele și în 2 generații nu o să găsești un neamț care să traverseze o mlaștină. Că n-ai de unde să-l mai scoți pe ăla, nu? Noi am umblat prin noroaie până nu de mult, nu? De-aia am ajuns. Noroi în suflet. De-aia ne-au luat de mână și ne-au dus până la Stalingrad, că ăștia nu au văzut asfalt niciodată, așa că ăștia sunt singura la cotul Donului, fără armament, fără nimic, cumva să le devieze lor. În fine, acum știi, facem mișto. Da, asta apropo de conspirații. Constipație, acum depinde. Fii atent. O trupă românească pe care, culmea, n-am descoperit-o eu, cum mi se întâmplă de obicei, ci mi-au aruncat-o în brațe vecinii. O trupă din București, îi spune Denis, e o abreviere D.E. așa.
Albumul este Cuțitul de argint, Autopeu să cânte în română. Și un garaj psych. Prima piesă e Sfântul Andrei. Trec peste ea pentru că e destul de scurtă și ajung la Niciodată nu e îndeajuns. Vocalul e un pic rârit, poate și asta îi dă un farmec quasi aparte, că nu m-aș duce să zic că bă, ești ca un francez. Însă e un gen pe care eu nu l-am auzit abordat, sincer, la Romagnoc. Să le zic că sunt pionier, nu m-aș duce așa departe, însă au avut tupeu să înceapă să facă așa ceva. Că tot vorbeam de garaj și de din astea. Încerc să număr. Până când te enervezi? Sau? Nu, încerc să număr să văd cât pe cât e măsura în care se cântă chestia asta. Încă nu mi-o... Dacă nu mi iese din prima, trupa e bună. Funny prog. Cum ți se pare? 10 optimi. Ok. Eu o iau de bună, nu... Foarte bine. Deci ești mulțumit de... Da, gata, pe mine... Dacă începe un album de metal cu un contrabas și cu un pian și dacă o trupă de garaj îți cântă 10 pe 8 sau ce-o fi chestia asta, da, asta e acolo. Garage Psycho. Da, foarte fain. Care dincolo câștigă tot mai mulți adepți. Văd că a început să prindă și la noi. Recunosc că am păcătuit și am ascultat de 2 ori albumul. La alții n-am răbdare să ascult întregul album. Probabil de aia nici nu o să ajungă să fie ascultați în audio-video înregistrare. Însă ăștia... Din ce ai pus până acum, pe ăștia sigur o să-i ascult până la capăt, în sensul că o să le caut albumul. Da. Nu în ultimul rând, că noi la Jimbolea facem și un mic festival de rock. Borders. Da, anul ăsta sperăm că o să iasă... Cine e implicat acolo? A 4-a ediție. Ca organizator mă refer. E inițiat de Cristi și de colegii din Hidden Jester. Eu m-am ținut... Deoparte. Eu am fost deoparte. Bine, eu și cu Punu... Ai vrut să fii... Nu, absolut. Eu cu Punu... Eminența cenușii. Eu cu Punu am și intrat în trupă ulterior. Am reintrat, că suntem aceiași cu care am cântat în Name în urmă cu vreo 10 ani, în fine. Animalul ce mai face? Animalul a avut niște probleme de sănătate, dar e foarte bine acum sănătos și întotdeauna am mare plăcere să stau cu povești cu el, dar cumva... Pentru că e și el un băiat foarte bun. Da, și cumva bate la tobe... A revenit la prima lui prima lui dragoste. Eu l-am și întrebat dacă s-ar mai pune să cânte la voce, zice că n-a mai cântat de nu știu când, nu știe dacă mai vocalul vostru oricum e foarte bun. Da. Mi-mi place, adică sunt colegii cu care am cântat, cu Punu am cântat în continuu de ani și ani de zile, știi ce bine e. Unul m-a rugat și acum voi face o destăinuire, să nu te chem în emisiune pentru că nu o să, știi, ți-o zis? Nu, prin unde astrale ajung informațiile astea la mine. Doar. Știm cu toți. Da. Bine, știi din ce cauză? Mergem să cântăm la nu știu ce nuntă, la Dracul Praznic, la 600 de kilometri. Ajungem pe la prânz, facem probă de sunet, după care cântăm ca bezmeticii 3 ore în cele 6-7 ore că stăm acolo. Pe aia dimineața pe la 4 strângem sculele, la ora 5 ne punem pe mașină. Toată lumea e ruptă. Eu, care între timp nu mai beau alcool, sunt foarte pregătit să conduc mașina. Ești indiferent de trebuie să fac cumva să nu pice ochii în gură. Da. Colegul pianist Daniel Biru nici nu se omoară cu botul, nici Punu, dar nu toată lumea e fizic aptă să conducă și de multe ori se nimerea să fiu la volan și ca să nu adorm. Tu pornești și restul ulterior. Ca să nu adorm, le povesteam temir ce tâmpenie și îți dai seama că totul
Nu-l chema că iar o să-ți povestească de bătălia de la Hastings, despre William. 1066. Bravo. Există și o țesătură lungă. Da. Mare, nu știu în cât timp au făcut-o. Am reușit, apropo de țesături, le-am povestit într-o noapte în detaliu de doamna cu unicornul de la Muzeul Hotel de Cluny din Paris. Îți dai seama că e sărace, nu știu unde este, unde e Parisul pe hartă, dar mai doamna cu unicornul și Hotel de Cluny, Muzeul de Artă Medievală. Să le spui de... Sunt un om rău, știu. Rău și răutatea asta iese la suprafață atunci când ești obosit. Da, drumurile lungi și când ești extrem de obosit și nu mai știi ce dracu să faci, să ne spice ochii în gură, să de obicei trebuie să ai unul lângă tine, trebuie să ai un copilot care să te țină de vorbă. Da, el m-ar fi ținut de gură, da. Cu palme aferente după cap în momentul în care vezi că dă momente de cucăială și din astea rateuri, știi? Ăla e motivul pentru care ai fost sfătuit. De bine, de altfel. Numai de bine, ei nu au dorit absolut deloc cumva să împieteze relația pe care noi o avem de atâția ani de zile. Da, intențiile sunt lăudabile. Da, însă concretizarea întotdeauna este lamentabilă. Muri, am ajuns către final, nu pot decât să-ți mulțumesc, ne-am râs, știam că asta se va întâmpla, poate nu suficient, însă e o portiță lăsată pentru o interpelare ulterioară. Poate până atunci devii mai funny și începi să te împrietenești cu Dionisos. Nu. Normal am divorțat definitiv de voi cu nu, aia știu. Am divorțat. De voi cu nu mai pot divorța pentru că e prima mea soție, aveam 20 de ani, eram inconștient, dar am certificat de căsătorie. Erați la mare, era briza mării, era vraja mării. Era vraja mării și trupa Divertis împrăștia certificate de căsătorie gratuite tinerelor cupluri din Costinești, mi se pare. Am văzut noi o coadă acolo, am crezut că e la bere, s-a dovedit. Erau numai băieți cu fete, băieți cu ne-am dus doi băieți. Mi se pare atât și de firesc. A fost extrem de simplu, trebuia doar să te săruți pasional în fața lui Tony Grecu, unul dintre ei, și primeai un certificat cu semnătură, cu nu știu ce. Asta n-a fost un impediment. În anii 90 am fost toată ziua se uita lumea dubios la noi pe plajă. Asta e. Și fete n-am mai mirosit o bucată de vreme. Atunci, acolo, pe loc. Care de fapt era scopul principal pentru care ne-am deplasat până toată acolo lumea, și n-am rezolvat nimic. Orice a fost o eroare. Purtător de ciucurel are impresia că mergând la mare, într-un anumit interval vara, sigur, mai mult ca sigur o să prinde ceva. De obicei, acum nu ne sticle pe malul mării la răsărit. Plânge că n-am prins de câte ori ne-am dus, că în fond și la urma urmelor nu sunt doar purtătorii de ciucurei cei care fac treaba asta. Doar ne vine rândul. Așa este, dar momentul ăla știi cum e cantitatea de testosteron într-un băiat de 20 de ani. Am fost uimitor, am trecut și eu prin perioada. Da. Însă mie mi-a fost ușor cu trecicanalul. Știi cum e? Ți-am spus eu de calusul ăla din hemoroide de care ai nevoie ca să-ți pui un piercing. Poți face calus la diverse. O să ajung și acolo. Mulți ani fain că ai venit. Cu plăcere. Și să ne revedem la fel și data viitoare. Și